Salutare și bine ați venit în Colentina, pe Lanterne 89 la Coasta de Est, unde toată lumea e pasionată de Lego, dar la noi sunt variantele în dimensiuni mai mari. Ăsta este un nou episod din seria cu TT-ul, dar probabil cel mai așteptat. Tocmai am comandat un kit complet de reparație 1.8 Turbo, pe care îl așteptăm, după care ne apucăm de treabă. Gata, a venit kitul. E cam greuț, să știi. Îl desfacem acum? Ha. Băi, ești nebun? Cum e trei? Ai deschis cutia invers. Bine, măcar că n-ai amestecat toate astea aici. Da. Am zis că nu mai ies odată. O săptămână de stat în cutie. Salut, băieți! Salut! Oh! În sfârșit am ajuns și eu la vestitul service Coasta de Est. Unde e David? Oh! Salut! Uite și pe fostul meu prieten. Știți de ce? L-am rugat și eu, zic, bă, când termin toate mașinile astea pe care noi le facem să le dăm cadou, nu faci și mie bijuteria asta? Mai sunt câteva de făcut. Asta e, de asta e fostul meu prieten. Deci, asta,
Odată. Săgeata. Și ăsta, o săgeata. Și e bine. Eu am plecat, mașina e pe mâini bune, ne auzim când e gata, da? Da, da. Te sună mâine. Da, eu nu mă bag, dar domnul de acolo nu prea știe ce e de făcut. După față nu prea știe. Eu dau piesele la mână și vaselina. Are șurubul ăla de prea mult timp în mână, nu știu șurub. Aha, a intrat, bravo. Bogdan, capacul? Stați așa, băieții mei. Wow. Păi și așa e și partea elaltă? La fel? O să-i dau ușor așa, pam, pam, pam. Altă cutie? Mai ai un kit aici de un nou turbo? Da, mă. Deci treaba e în felul următor. Cam tot ce a fost de fer, inclusiv culița asta. Băi, asta nu era nevoie. Așa. A ajuns la băieții de la Pau Garaj, care s-au ocupat de partea asta. Stai că era și galeria arată tot la fel. Așa. Asta era în altă cutie. Băița. Așa. Că n-am făcut toate într-una. Și aici avem încă niște accesorii. Nu vine să cred cum arată. Deci noi, efectiv. Efectiv, cam asta s-a întâmplat. Au fost sablate și vopsite electrostatic. Astea sunt protecțiile de la discuri. Ia, fii atent aici. Ai e fruzetă? Așa. Deci cam așa arată și sincer mi s-a părut senzațional cum sunt prezentate și cum au fost trimise. Adică mi se pare super tare că le-au împachetat individual, fiecare cu bubble wrap, că dacă sunt proaspăt vopsite, să fie protejate, să nu se zgârie una de alta. Super tare, băieți, mulțumim mult de tot pentru lucrarea asta. Pe aia de spate nu o aduc, e greu. O aduc și pe aia? E și aia e făcută? Vezi? Deci, trebuie să ne vină următoarele piese. Fulia de aici, de la distribuție, fulia de la axă sau de la arborile cu came de evacuare. Pentru că fulia veche e problem. Are pana tocită și nu stă cum trebuie. O să trebuiască să ne vină electromotorul, alternatorul avem deja, pompa de apă și să reușim să terminăm partea cu distribuția, ce ține de ambreiaj și câteva accesorii. Și la sfârșit de tot, Se de încheie. La sfârșit de tot ce? curentul. Electrica. Da, instalația și cablajul și toate furtunașele de vacuum și de ce mai avem noi pe aici.
Atât? 2 cent? Da. Axa. Ok, da, nu mai are. Și asta de aici, i-am dat eu semnul. O să vezi când montez capacele. Are două semne vibrechenul. Unul pe capacul de plastic și pe folie, are o săgeată cu o linie, și unul în spate la volant care se vede când e cutia pusă. Deci pe ăla Și aici. ai pus capacul de probă. Și am pus capacul și folia de probă cât să vină semnul în drept și am dat un semn micuț aici. Ca să rămână semnul de când e pusă folia. O să-ți arăt cum montez folia și capacele, că o să vină semn în semn. O să las așa, nu o să mai mișc. Uite, Raș, deci noi n-am învârtit de motor în momentul de față. Da, nu? Și... Uite. Asta e poziția. Doar că trebuie să-i punem șurubul. Și vezi? Are semn fix aici. Colțul de pe folie cu colțul de acolo. Se mișcă un pic că n-am șuruburile puse. Când le pun o să fie fix semn pe semn. Care se pune pe partea asta. Iată, pe partea asta de anexe și de accesorii și de ce mai avem aici, avem pompa asta. E o pompă de aer suplimentar, care ia aerul din carcasa filtrului de aer, adică aer curat, și unde crezi să-l duce? În evacuare ca să facă tiraj. În evacuare ca să facă tiraj, în galeria de evacuare mai exact, cu ajutorul unei supape. Vacumatic. Da, și bagă direct în chiuloasă. Nu știu dacă poți să arăt exact. Sistemul ăsta de aer suplimentar nu era de aici. Dacă te uiți în spatele fiecarei supape, o să vezi o gaură la un moment. Da, se vede. Și de acea Aia gaură. din spatele supapei. Da, aia din spate. Gaura aia comunică cu un canal dintr-un capăt în altul până în supapa asta. Ah, gata, știu. Ai înțeles? Și asta, pe aici de fapt intră aerul din pompa respectivă din față. Ca să se ducă uniform la fiecare Da. canal de evacuare. Că zisesi mai devreme că intră în chiuloasă. Intră fix în evacuare. Fix. Numai că nu intră în galerie, na? Și am înlocuit aceasta de aici de la termostat și planșa de aici din spate de plastic cu unele de aluminiu. La bun. De ce schimba capacul? Pentru că cel vechi are o bucată lipsă aici. Aici și era fix unde se vedea cureaua la modul și intra praf și... Asta e cea mai importantă piesă de la motor. Poate folosită cel mai des. Da. Am glumit. Ia uite, bă, ce fel se potrivește, bă, ia uite. Ia zi, Aline, ce faci cu piesa asta? Că tu la pasat nu folosești. Tocmai că o folosesc zilnic. Verifici oliu. Sare singur decât te... E cu buton. Suntem bine? Cod de... Aruncă ce în cutie și pune cutia. Oh! Oh boy.
Ce ai făcut cu viță? Îl puneam și invers de emoții. A? Ceva. Sare reizolat. Costi și Uisan s-au ocupat de partea asta de ambalat, refăcut, nu știu cum se zice. Nu găsesc termen. Așa, mă? Retapizat. Uite, mă, retapizat. Instalație. Asta e instalația odată la ceva timp, trebuie să retapizezi. Dacă nu retapizezi, nu mai ce să faci cu el. Degeaba instalație. Dacă nu e retapizat. Astăzi e momentul. Ăsta e primul suport al mașinii. Păi asta are. E dintr-o bucată, el de fapt. Care vine așa aici. O dată. Avem ca al doilea. Care e și ăsta. Nu e chiar ca ăla. Și ăsta mult mai ok. Care vine aici. Ha. Și mai e ăla de jos, nu? Da, Mai e piesa asta de aici pe care trebuie să o punem acum. O cu toată. Mai lăsăm în spate. Cam acolo. La mine ar trebui parcă un pic mai în spate. Ia zi. Vezi ușor la cap. Uitam că e greu elevator. De ușor. De? Mai. Mai, dar ți-e alb. Asta nu trebuie să fie galben? Ăla vechi trebuie să fie galben. Nu era păcat. Costi. Stai. Băi, ești neviu. A? Bine, trebuie să vedem dacă merge în filetat. Dar pare să fie din filet. Costi. Motorul e gata. În episodul următor o să-i dăm și cheie. Trebuie de fapt nu doar să dăm cheie mașinii, ci trebuie să o terminăm cu absolut tot ce mai e de făcut. Dacă vreți să fiți la curent cu tot ce urmează să facem acestui TT, trebuie să ne urmăriți și pe noi, și pe cei de la Superbet România, pe toate rețelele de socializare. Și trebuie să ne vedem în episodul următor cu mașina gata, nu? Asta sau? Băi, cu mașina aia, mă, nu cu asta. Bine. Gata, hai că avem treabă. Pa, pa!